până dintr-o dată a apărut o dubă, s-a dat un nene jos din ea și mi-a făcut semn și am zis, no, ori mi-au cuțit, ori ăsta la cazare. Nu știu unde sunt, dar e frumos. E tare frumos. For breakfast? Okay, so I need to grab your picking in 2 minutes? Okay. Și intru în România, în Schengen, cu motocicleta. Nu mă așteptam să fac adventure riding pe aici. 2700 de kilometri, 5 țări, 7 zile și o aventură cu amintiri pentru o viață. Și bună dimineața, internet din frumoasa și însorită Ibiza. No, glumesc. Sunt în broiasa și mohorâta Ungarie. Pe picior de plecare. L-am lăsat pe Costin să doarmă aici la noi la cazare. Ia chiar să-i dau mesaj să lase cheia în ușă. Lași cheia în ușă. De azi căile noastre ni se separă pentru că Costin vrea să rămână o noapte la Budapesta și eu vreau să mă întorc acasă la familie, la copii, adică la ei ăștia pisici. Și am și considerat că nu prea are sens. Suntem la 2 ore și ceva de Budapesta. 2 ore și un pic, n-are sens să mergem azi. Sau să merg, în cazul meu. Azi 2 ore și un pic. Mă până la Budapesta, stau restul zilei degeaba. Și mâine samtă drumul de Budapesta Cluj. Adică ar fi fost cam inegal împărțit. Și am zis că nu are niciun sens. În ce parte trebuie să merg? Petăfir, cred că în dreapta, nu? În direcție de unde am venit. Bun. O plouat cu găleata azi noapte. Aici m-am săturat de parcări în pantă. În rampă, pe o parte. Deci da, o plouat gârlă aseară. Unde spuneți că trebuie să merg? Că nu-mi dau seama. De navigație, dreapta sau stânga? Spuneți repede. Hai să merg în dreapta. Trebuia în stânga? Da, trebuia în stânga. I had one choice and that was the wrong one. Da, au plouat gârla azi noapte și mă întorc aici. Mă trezi ploaia că v-am zis că apartamentul nostru era undeva la mansardă. M-a trezit la 2 noaptea ploaia, că era pic. Să pornesc un pic încălzirea în șa. Nu că e frig și în mașoane, dar să-mi se usuce un pic șaua și mașoanele. Și era la 2 noaptea, pic, și după a început pe acoperiș deasupra capului meu. Mama, mătii de ploaie și de mansardă și tot neamul tău. N-am avut noroc când o dramă, numai vreo jumătate de oră. Și după aia s-a oprit și am putut să adorm înapoi. Dar și-am mai dormit ca un prins pe la 5 dimineața. Ca seara am terminat de editat vlogul pe la 10, când am avut ce face, vă dați seama, vedeți unde suntem. Eu filmez, da? Vedeți unde suntem, n-am avut ce face, ne-au adus Costin mâncare la glamping aici. Ne-au adus Costin mâncare la pachet, a intrat la o benzinărie, chiar era în urmă pe autostradă și ne-a sunat, a intrat la o benzinărie și a intrat la ceaia mall, cred că. Ne-au adus hot-dogii aia lor în baghetă și ceva pizza la felie. Și aia a fost cina noastră, cantonă. Bă, nu zic că era aici restaurant și ăsta mi-a zis să merg pe autostradă. Uite, mai era bufete aici, putea să vin la bufete. Uite și aici. Și ăsta de la cazare a zis că nu este nimic ca să mergem pe autostradă. Ce face GPS-ul ăsta? Problema e că nu am semnal. Așa. Uite, acum am LTE. Ieri unde eram la cazare n-am avut nici LTE. Și am ajuns unde m-a dus GPS-ul, nu recunoșteam nicio casă, nu recunoșteam pe nimeni, nu aveam semnal.
Nu aveam numărul, aveam semnal la telefon, aveam semnal la net, dar nu aveam salvat numărul de telefon al cazării. Și am stat și m-a zgrepțănat vreo 10 minute cu telefonul în mână acolo să prind semnal, 15, nu știu cât m-a luat. Până dintr-o dată a apărut o dubă, s-a dat un nene jos din ea și mi-a făcut semn și am zis, no, ori mi-au cuțit, ori ăsta la cazare. Dar din fericire era ăla la cazare și nu mi-a luat cuțit. Și așa cum a făcut face figur semnalul, că m-a deconectat Waze-ul. Ce am aici? Stop, dar credeți voi că vine ceva pe aici? Ești vorbă. Cât lemn dai, poate de fură Ikea așa o strici și lor lemn normal nou. Da, și cam asta. Și am adormit până la 10 buștean după ce am editat vlogul și tot așa am dormit, cred că 6-7 ore. Bă, sunt lădinit, nu am nicio treabă, să așa un pic răgușit cu vocea, my morning voice, ca să zic așa, dar cam atâta. Bun, să vă zic de itinerariul nostru pe astăzi, care ați rămas până la episodul ăsta, dragii mei urmăritori, că așa trebuie să vă zic, dragii mei urmăritori. Astăzi plecăm de aici, de la Middle of Nowhere, Ungaria. Suntem la circa 600 de kilometri aproape de Oradea, vom merge până la Oradea, sper să nu fie prea groaznică ploaia, să mă moaie și să fiu nevoie să trag pe drum să-mi caut o cazare undeva în drum. Da, mare, cam asta e planul, să mergem până la Oradea. Avem pus autostradă până la Budapesta, că avem 2 ore și ceva până la Budapesta, 2 ore jumate, pauză de cafea, pauză de un pipi. Deci o să facem vreo 3 ore și ceva până la Budapesta și după aia de la Budapesta mă gândesc să mă dau jos, să iau pe drumul vechi național care ducea spre Oradea, să nu mă mai duc pe autostradă, să mă mai relaxez un pic, ar trebui să fie încă de vreme, să nu fiu grăbit. Mai văd un pic din Ungaria rustică, pe care n-am mai văzut-o de mult de când s-a făcut autostrada. Aici nu vine aici, dar ce frumos era tunelul ăla acolo în pădure. Și da, de la Budapesta să luăm pe ruta scenică până la Oradea, unde o noptăm, mă așteaptă niște prieteni, o să-mi fac mâncare, o să-mi fac apă din duș. Chestii, deci bine nu zis, dar sper să se simtă că vine vedeta în vizită și să nu mă aștepte, să mă aștepte cu sare și țuică sau pâine și vin, cum era. Fără calitate aici, să mai moale. Că am văzut ieri un Rendoșec e poliție, în Ungaria. Am văzut o mașină staționată într-o intersecție, tot într-un statuc de ăsta. Trebuie să fac dreapta când eu? Da. Dar n-am făcut. Bă, eu n-am cardul conectat. Ce tălălău sunt. Uite, iar apelez asta. Deci tu mi se apelează ceasul de breteaua de cureaua de la Mănuș și am pățit ieri că a activat Emergency Services, a activat urgența pe ceas și o suna la 112 și a dat numai mea și lui Iulia mesaj că am pățit ceva și a trebuit să trag pe dreapta pe autostradă. Bine, noroc meu, am văzut că a fost o benzinărie și am avut unde să trag în dreapta pe autostradă. Și să opresc apelul la 112. Ce e aici? Sigur ăsta e drumul? 400 meters. Turn left on Sports PM. Da. Uai, ce răpă e aici? Nu știu dacă vedeți. Și am stop. Bine că am stop. Eu opresc, da. Ce vine aici? Mucănița. Da, și eu trebuie să opresc, să... Noroc că am reușit să închid apelul la 112 de aici, de pe display, de pe CarPlay și am tras pe dreapta în benzinerie și am sunat pe maică și pe Iulia să le zic, bă, stați liniștite că nu s-a întâmplat nimic, nu știu exact de ce nu s-a activat ceasul, dar presupun că să pasă ceasul de breteaua de la mănușă și aia activează Emergency Services. Uite pe ce rută scenică suntem. Asta e o stradă, da. Este ceva cartier de bogați.
Atlanto și școala. Ce acolo e ceva școală, să fost școală. Nu știu unde sunt, dar e frumos. E tare frumos. Nu știu exact de ce m-au dus pe aici. Și aici trebuie să fac o dreapta la vale. Sper să nu ajung prin ceva bază imediat. E strand aici. Da. Da. Dar oare, nu putea să vină tot eu înainte pe aici? Ce face Waze cu mine în dimineața asta? Are chef de experimentat să mă pună pe mine să văd cum sunt alte trasee? Tocmai am strâns un pic din buci. Stai, benzină la stânga. Nu, aici. Tocmai am strâns un pic din buci că mai aveam 84 de kilometri range benzină. Și nu mi-apărea, Waze nu mi-arăta în față nicio de asta, nicio benzinărie pe autostradă. La fiecare benzinărie mă punea să cobor și mi-am pus una peste 30 de kilometri. Zic, nu să mă joc cu pustietății, nu să rămân ca prostul, în pana prostului, fără benzină în Ungaria. Hai să cobor de pe autostradă. Și uite, așa la limită, au apărut această minunăție de benzinărie, sunt așa de fericit, mi-au sticlit ochii și pot să beau și o cafea, cred, că n-am avut cafea la cazare. Și trebuie să bau o cafeluță, băiatul. Eu am uitat că ungurii au forinți și nu euro. Și m-a întrebat el la cazare, nu, așa m-a întrebat în ce plătesc în euro și nu știu, dar ce pot să plătesc? Primești lei? Și pe cafea cândva dimineața. Toată lumea crede că mă plimb pe aici nonșalant, dar eu de fapt am sacoșe în papuci. Da, uite că am găsit. Pus benzină, pus cafea în mine, prima pe ziua de astăzi și dăm bice mai departe. Ia fiți atenți ce viaduct avem iar în fața aici în Ungaria. 1872 de metri și iar am, uite, stegulețul de vânt. Hai să vedem cât de rău o să fie. Bă, da, lungui. Ia, stați așa. Vedeți cât de cât? Sper că vedeți ceva. Are aproape 2 km de viaduct și nu știu la câte zeci de metri sau sute de metri înălțime îi. Da, parcă n-aș vrea să copesc, că mai am încă 3 sferturi de traversat, dar parcă vântul e așa de rău în momentul de față. Eu am văzut și era plăștit și stegulețul ăla de vânt. Mă așteptam să fie ca ieri când am trecut pe viaductul ăla lung ca naiba în Croația. Da, mă, că nu. Ungurii sunt mai prietenoși cu motocicliști. Știu că aș comandă de motocicliști și era pe contrasens. Mamă. Da, sunt mișto viaductele astea că nu-i vânt. Ai așa o priveliște de jur împrejur. Și eu făcut podul ăsta lung de 2 km între două dealuri și noi suntem în stare la marginea să săpăm. Cât sunt? Câteva sute de metri acolo pentru două tuneluri. Și să nu mai zic de faptul că toată autostrada de când am plecat de dimineață în Ungaria, pe România, de când am plecat de dimineață, este toată porțiunile de lucrează în permanență și recondiționează în permanență. Nu stau degeaba, nu numai le-au făcut și le-au lăsat în supărare. E fain. Nu e cea mai frumoasă țară, că n-ai plate și plictisitoare, deși am Balatonul acolo, care la Balaton e și frumos și știu și un restaurant super fain, dar n-am mai putea acum să dimineața. Dar în rest, n-ai, ca plictisitoare țara. No offense, dacă se uită vreun maghiar sau un ungur la mine, maghiar de România sau un ungur din Ungaria la mine, nu mă zic de rău, nu așa. O țară din tranzit. E autostrada țărilor, practic. O treci numai ca să fie trecută. Deși Budapesta, eu o să mă duc în mormânt cu cuvintele astea, dar Budapesta e unul din cele mai frumoase orașe din Europa, fără nicio discuție.
Budapesta e o superbitate de oraș. Și Budapesta, dragii mei, bună dimineața din capitala însorite a Ungariei, sau mai exact de pe centura ocolitoare a capitalei însorite a Ungariei, pentru că suntem pe ring, nu ne-am băgat prin oraș. Clar, nu avea sens pentru mine acum. Pe cât de tare îmi place mie Budapesta, nu avea niciun sens acum pentru mine să o fac să văd orașul la ora asta, deși nu ar fi stricat o cafea pe malul Dunării, undeva pe lângă insula Margareta, undeva pe lângă podul Elizabeta, dar am zis că nu are niciun sens. Hai să mergem mai bine direct, vreau să iau și micul dejun. Voi vreți să luați cu mine, deci pot să zic și plural liniștit, vrem să luăm micul dejun. Imediat făcut să trecem și Dunărea în față, cred că s-a ceva afluent a Dunării. Dar s-a făcut vreme frumoasă, nu mai plouă deja. De fapt, nu plouă aproape deloc de când am plecat, dar au ieșit și soarele vreo oră jumate. Mai mare dragul, deși cam aglomerat. Dana era de așteptat, joi dimineață pe centura unei din cele mai mari capitale din Uniunea Europeană, din Europa, era de așteptat să fie trafic așa intens raportat în față. Stai să luați mai moale, că mă dau seama că e de 100, 110 aici pe stradă. Așa. Într-un kilometru trebuie să țin tot înainte și după aia încă în 40 de kilometri o să ies de pe ring. Dacă nu știți, ring-ul e centura Budapestei, se zice că e ca un binel în jurul orașului. Și o să ies de pe ring, de pe centură și o să iau dreapta pe M3, parcă, autostrada M3, autostrada care duce la Debrecen și după aia la Biharia 2 se unește cu autostrada noastră românească, autostrada noastră autohtonă, suveranistă. Dar mai am un pic până acolo, nu știu câți kilometri, pentru că m-am pus acum, mi-am trimis un prieten din Oradea la un restaurant unde au zis să vom cabine acolo pe autostradă, pe M3, și mi-au pus direct acolo link-ul la 50 de minute, 89 de kilometri, mi-au pus direct adresa aia să mă ducă să iau și eu prânz, mic dejun, ce o fi peste la 10 jumate, după 10 jumate o să fie brunch, așa, o să iau un brunch undeva la umbra Budapestei, ca aici se aglomerează. Da, mă așteptam să fie trafic pe aici, nu e o surpriză. Important e să nu... uite, bucăți aici, au explodat un pneu. Uite, toate bucăți din el. Și da, aia ziceam, 49 de minute, 86 de kilometri, până vă arăt un restaurant deosebit pentru cei care tranzitați, nu musai des, care tranzitați în Ungaria dinspre Oradea, spre Budapesta, că e o chestie interesantă la restaurantul ăla. Și eu zic că merită să încercați, dar o să vă arăt până o să ajungem acolo. Așa că hai să-i dăm pice, să avem în continuare asfalt uscat, că văd că asta e cea mai importantă urare. Cu chestia asta, cu spar norii, dispare ploaia să nu sude asfaltul, deci asfaltul uscat să avem și vedem imediat la restaurant. Și am zis că vă dau un update și de benzină, că trebuie chiar să alimentez, și benzina pe autostradă, pe ringul Budapestei, în Ungarii, e 6 de fâți, de hufi, de forinți. Calculați voi ce înseamnă asta în lei și dacă e mai ieftină sau mai scumpă decât la noi. Și dacă acum 2 zile sărbătoream că Bela a trecut de 3000 de kilometri, astăzi sărbătorim că Bela a trecut de 4000, acum îmi dă seama că are 4010. Aventuriera noastră bavareză, imediat în ritmul ăsta ne apropiem de a doua revizie de curs de un an de zile. Adică mai puțin de un an de zile, nu? Acum câteva săptămâni am făcut clip după ce am făcut prima revizie de 1000 de kilometri, când am pregătit tot de drumul ăsta pe care suntem acum, și acum deja era 4000 de kilometri. Deci felicitări pe el și la mulți ani, cu mulți kilometri, cu asfalt uscat și fără niciun incident. Deci dacă sunteți pe autostrada M31 de la Budapesta spre Oradea, căutați un local
care se numește, vă zic acum și nu sper să fie deschis. Și mașini sunt parcate. Căutați un local care se numește, căutați 60 Cratimă As Fogado, Budapest Fellow. Și restaurantul ăsta, de ce venim aici? Pentru că e all chenit, e bufet cu all chenit, plătești prețurile aici, care nu știu cât, dar vă zic imediat după ce plătesc de o persoană, uite, până la 10,50, cred că e ăsta. Și mănânci cât vrei și ce vrei. Hai să vedem. Ah, for breakfast? Ah, okay, so I need to grab everything in 2 minutes? Okay. Thank you. Deci am 2 minute la dispoziție să-mi iau de aici pentru micul dejun. Hai să văd ce mi-au de micul dejun în 2 minute. De ce e un restaurant cu all chenit și n-am știut până acum la 11 cred, e micul dejun, da? Și am venit, am plătit 7 euro la ăsta înainte să treacă la meniul de bufet de prânz și mi-a luat ce am vrut, cafea, suc și cât am apucat, îmi zicea că în 2 minute finish, în 2 minute finish. Și cât am apucat, mi-am luat și mi-am pus în farfurie și ăsta e micul meu dejun pe azi. Și asta de fapt vreau să vă arăt că ei au bufetul de astea pe all chenit cu tot ce poți să mănânci. Și nu numai cu mic dejun, până la 11 mic dejun, după aia pe bufet de prânz cu tot ce vrei să mănânci la un preț anume. Și micul dejun a fost 7 euro, 7,55 de lei. Acum, poftă bună să am și după aia dăm bici mai departe spre Oradea. Ambianța înăuntru e foarte neomodernistă. Neomodernistă din Iugoslavia anilor 80. Și acum după ce am luat prânzul, slash micul dejun, slash brunch, și cu burta plină mi-am reevaluat opțiunile, m-am gândit eu că mai bine, sincer să fiu, mă duc direct acasă, nu mai opresc eu nicăieri, pentru că de aici din Ungaria am opțiunea să mă duc pe Oradea și practic ocolesc un pic dacă după aia merg Oradea Cluj, sau de aici din zona asta unde sunt să mă duc spre Zalău și după aia Zalău Cluj. Și per total e cu o oră și ceva mai 2 ore mai lung dacă mă duc direct practic. Deci cum să explic? În loc să merg în jos spre Oradea și după aia spre Cluj, mă duc drept, în linie dreaptă spre Zalău și după aia cobor spre Cluj. Și per total aș ieși numai cu vreo oră și ceva, 2, maximum Cluj, maximum plus până la Cluj. Tot drumul până la Cluj, nu până la Oradea, dacă l-aș ocoli așa. Și cred că asta o să fac, așa că mi-am pus acum pe Waze. Mi-am pus Marghita, care e la 2 ore jumate distanță. Și de la Marghita mai am vreo 2 ore până la Cluj-Napoca. Asta înseamnă că e cât e 11 jumate aici, e 12 jumate în România, 2 ore jumate până la Marghita. Ce înseamnă? 12 jumate, 1, ora 3 aș ajunge în Marghita. Hai zicem 3 și un pic, mai opresc să mai pun benzină o dată, probabil. Sau s-ar putea mi să întreba, da, o să mai pun probabil o dată benzină. Și ar fi un 3 și ceva, cu încă 2 până la 5, 6, hai să zicem 6, 7, cu tot cu pauze. Mai opresc de un pipi, mai opresc, poate mai beau o gură de cafea, pe la 6, 7 aș fi acasă. Nu? Sunteți de acord cu mine? Hai! Asta e aventura, planurile se schimbă, rezervare nu avem pe nicăieri pe diseară. O să-mi sun prietenii din Oradea să-i anunț că nu mai opresc acum tura asta, să nu se supere. Și asta este, dăm bici. Apă, pai și bătaie și asfalt uscat să avem, că benzină în rezervor este. Și doamnelor și domnilor, urmează să ieșim din Ungaria. N-am mai filmat că mi s-a terminat bateria, mi-am uitat la un moment dat camera pornită fără să-mi dau seama și aveam o baterie, una din bateriile mai mici în ea și nu mi-am dat seama că am uitat-o pornită și a rămas fără baterie. Ultimii 60 de kilometri, sau nu știu cât, 40 de kilometri, ceva, da, cred că 60, i-am făcut pe drumul european și intru în România, în Schengen cu motocicleta. De fapt, stai că ies din Ungaria în Schengen cu motocicleta, sau? Nu, da, acum ies din Ungaria
Și acum România, România, Schengen! Felicitări mie! Felicitări vouă că ați rămas până aici în aventura asta cu mine! Bun venit în România, dragilor! Mai am 3 ore și 1 minut până acasă. Până la 7 sunt în Cluj Napoca la Iulia și pisicii mei. E că nu i-am zis să străiască vreo oră jumate să-i dau mesaj să zic să pună ciorba la făcut și să spele pisicii. Să mă aștepte toți îmbrăcați frumos și aranjați. Glumesc. Nu o să pun să facă ciorbă. O să mă mătăm o șaormă sau ceva. Ca să mănânc și mâncare de casă. Când am mai mâncat o șaormă de când era mic. Dar de acum iau încetuțul câte 185 de kilometri. Cu medie de 60 la oră, că sincer să fie mai mult nu prea acum. Merem, dăm bice. Liniștiți, lejer. Și mergem pe partea asta Marghita, Șimleu, Silvanie, Zalău și Zalău, Agăsuță. Ce dracu-i cu drumul ăsta? Uite, opa! Haide, mea! Nu mă așteptam să fac adventure riding pe aici. Eu am zis că vin pe partea asta de Sălaș, că e mai chill, da? Mi-ați arătat voi mie. Și că mai am cât? În 2 km trebuie să fac dreapta spre Nușfalău. Și mai am 2 ore până la intrare în Cluj. Da, bă, băiatule, drumul ăsta... Ce ați votat primar? Ce ați votat Consiliul Local? O lămâie? Și că face asta, că nici nu pot să stau în spatele lui, că mă tem că se ferește și mi-apare o groapă imensă în față. Și nu o să pot să o ocolesc eu, trebuie să las buffer între noi doi destul de mare. Limită de 30 la oră, no shit! Mamă, frate, ce drum! Teoretic ar trebui să mă sui acum pentru prima dată pe ciotul ăsta de autostradă de aici, de la Nușfalău. Așa am impresia că îi da drumul și că pe acolo o să mă suie. Vedem după aia unde ies. Wow, chiar există autostradă pe aici? Ah, ce asfalt! Asfalt! Ce minuneție! Cât am? 12 km de autostradă, dar după drumul ăsta pe care tocmai l-ați văzut, la ăștia 12 km de autostradă, deci că l-am prins pe Dumnezeu de un picior. Și soare iar, că vine o furtună spre Oradea și ar fi vrut să nu mă prindă. Nu știu dacă ajunge și până la Cluj, dar sigur aș vrea să ajung înainte ei, dacă ajunge și până la Cluj. Da, 11 km de autostradă. Mai am 65 de kilometri, mai puțin de o oră. N-am mai filmat. Că am făcut Meseșul, că am venit pe la Zalău, am făcut Meseșul și urmează să fac Topa, ca să termin așa și într-un mod epic de motociclitura asta din Balcani. Și acum, în județul Sălaj, să mă așez un pic, mă ține. În județul Sălaj mi-am dat seama că nu există absolut nicio benzinărie și trebuie să trag pe dreapta să schimb uleiul pe persoană fizică. Nu vă detaliez, ar trebui să vă dați seama singur ce înseamnă asta. Și hai să dăm bice, că mai avem un pic și ajungem acasă și ne terminăm excursia noastră din Balcan. Ce ai? Nu știu ce face așa scandal, dar na. Da, să-i dăm bici ultima oră, mai puțin de oră, cred că 55 de minute, 50 de minute până acasă, să terminăm excursia noastră din Balcani. Frate, ce trafic e aici! Am 650 de km, și mai am 100, deci o să termin ziua cu 750 de km, din care ultimii câți 250 au fost neplănuiți. Dar nu nimica. Merem înainte, că înainte era mai bine.
Și 3, 2, 1, Cluj-Napoca! Și pentru ultima dată în excursia asta pot să zic, sau ar vrea să zic, bună seara internet și bine v-a regăsit cu bine Alex pe motor aici, alături de toți cei 7000 și ceva care v-ați uitat la mine în ultima săptămână și ceva. 2700 de kilometri, 5 țări, 7 zile și o aventură cu amintiri pentru o viață. Vă mulțumesc foarte mult că mi-ați fost alături. Sper că v-a plăcut și vouă la fel de tare să vă uitați, că mi-a plăcut și mie la fel de tare să fac vlogurile astea. Nu vreau să ne întindem prea tare, că eu devin lacrimogen la despărțiri, dacă înțelegeți ce vreau să zic. Dar n-are rost să mai lălăim. Mulțumesc tuturor celor noi veniți aici pe canal, în urma vlogurilor astea. Ca parte organizatorică, tot ce trebuie să știți e faptul că probabil voi ține un live, m-am gândit acum pe drum, să răspund la toate întrebările pe care mi le-ați pus voi în comentarii și mi le-ați trimis mai ales pe Insta și pe Facebook în perioada asta, întrebări legate de logistică, bani, roaming, chestii de genul ăsta. Astea fiind spuse, vă mulțumesc că ați rămas până aici. Dacă nu sunteți abonați încă, o să vă rog să luați în considerare să-mi lăsați și o abonare. Aveți și posibilitatea de a deveni membri ai canalului dacă vă interesează acest aspect. Dacă nu, măcar cu un like și un share puteți sprijini super mult canalul. Și bineînțeles, puteți lăsa oricând un comentariu bun, rău, numai, vă rog, nu fiți nepoliticoși, comentariile nepoliticoase o să nu știu. Și până data viitoare, rămâneți în zonă, o să mai vină cât de curând alte vloguri din România, din Transilvania și mai ales în curând, deja am teazuit pe Instagram, dar în curând o să anunț care va fi următorul tur în afara țării. Pentru că nu mai este mult și începe și ăla. Și nu uitați, fiți buni cu voi, fiți buni unii cu alții și noapte bună internet și ne vedem data viitoare.